Frumoși mei vărsători, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea pentru luna februarie. Luna februarie este și despre voi, așa că celor născuți în februarie vă doresc o zi minunată, să aveți parte de tot ce vă doriți și de tot ce e mai bun, bineînțeles, în această viață. În primul rând, țin să vă anunț că sunt un pic, hai să zic, răcită, ca să nu zic gripată, și sper să nu tușesc, sper să mă țină vocea, să terminăm etalarea și, în al doilea rând, facem Crucea Celtică, o etalare pe care o iubesc foarte tare și de care mi-era dor și măcar de data asta o facem. Să vedem cam cum, cât mai am anunțit, cam cum se arată luna februarie pentru voi. Hai să vedem. Avem aici și provocarea, surpriza și concluzia acestei luni. Energia ta, wow, am mai văzut această energie la altă zodie. Nu știu dacă la balanță poate fi. Nu știu dacă aveți voi de a face cu o balanță sau dacă aici vorbim despre anumite persoane care au planete destul de multe în zodia balanță. Judecata. Ca energie a ta, judecata ne arată o trezire, un anume înțeles. Am înțeles. Au venit atât de multe mesaje către mine în ultima perioadă încât m-am trezit la o nouă realitate. Accept o nouă realitate. Aici avem aceste persoane care se ridică cumva, hai să zicem, dintr-un somn profund, ca să nu zicem din somnul cel de moarte, s-au trezit și ascultă mesajul divin. Ca și cum această carte mă inspiră de multe ori să zic ceea ce a spus Iisus: Lazare, scoală-te și mergi. Așadar, vedem o altă viziune, probabil o altă energie în vărsători, sau ar trebui alții dintre voi, poate că aveți nevoie să primiți mesajele care vin către voi începând cu această perioadă, mesajele relevante, pentru că aici avem revelații în această carte, mesajele care vă fac clicuri. Ok, luați-le și încercați să le folosiți într-atât încât să vă trezească la o nouă realitate sau să vă facă să vă deschideți într-un fel sau altul percepția într-un mod diferit. Foarte interesant, la balanță nu am zis același lucru, de fiecare dată simt altceva sau mă rog, eu știți că mă las ghidată de intuiție, ce simt în momentul în care fac etalarea. Hai să vedem. Situația în luna februarie pentru voi, avem o situație de luptă. Cavalerul de spade. Cavalerul de spade este energia din noi înșine, bineînțeles, care ne face să avem voință. Să avem voință să luptăm. Nu neapărat e vorba despre a câștiga ceva, ci este doar acea energie de acțiune în care ca și cum trebuie să rezolv situația respectivă. Poate fi o situație un pic agitată pentru unii dintre voi, însă chiar dacă este agitată, dacă vă activați și voi, este imposibil să nu rezolvați această situație. Cavalerul de spade este singurul din tarot care merge către trecut să-și rezolve anumite acțiuni, a lui este către trecut. Da. Adică o situație din trecut pe care ori m-am delăsat, nu am băgat-o în seamă, ori trebuia să o rezolv de nu știu câți ani și am lăsat-o în aer, am tot, nu știu, postergat, nu? Cum se zice, am tot amânat. Ei bine, acum situația se activează din nou, da? Sau acel eveniment se activează din nou și e nevoie într-un fel sau altul de tine să poți să fii capabil să-i faci față, da? Nu neapărat apărându-te, atenție mare, pentru că ăsta are limba ascuțită. Dacă este o situație în care tu trebuie să lupți, nu să rupi capete, ci să și nici să ai de câștigat, ci pur și simplu cu dreptatea în mână, pentru că spada înseamnă corectitudine, adevăr, da? Așadar, sunt pregătit de luptă. Asta e poziția cavalerului de spade, sunt pregătit de luptă întotdeauna. Nu e vorba doar despre sunt pregătit de luptă acum. Da. Hai să vedem cu ce vine această situație. Caleașca.
Dacă se luptă corect, că de-aia spuneam că acest cavaler are limba ascuțită, putem să fim noi cei care atacăm și nu este despre a ataca. Ia uite, soarele, a doua carte care a sărit. Deci aici avem o situație care va fi încununată de succes dacă asculți mesajele relevante pentru tine, dacă reușești să îți deschizi percepția și îți pui ambiția și devii curajos să înfrunți ceea ce n-ai avut curaj să înfrunți până acum, aici vedem succes, aici vedem avans, da, progres, că nu-mi ieșea cuvântul. Creștere, progres, se rezolvă, însă atitudinea ta trebuie să fie una bătăioasă, da? Nu bătăioasă să insist, nu să rup capete, ci să rezolvi. În mintea ta avem 7 de monede, tu aștepți ceva, e ca și cum mai stau și aștept, poate aștepți momentul potrivit. Pentru unii trebuie poate fi asta, alții trebuie poate aveți așteptări ca altcineva să vă rezolve această situație. Ok, să încerc să așez masa cumva, că nu văd că nu se vede această linie. Vreau să se vadă, chiar dacă se vede de la distanță, dar măcar să se vadă cărțile, pentru că, să nu existe persoane care să zică, nu vedem cărțile. Avem Marea Preoteasă. Ok, și din nou avem 7 de monede. Mie vine să spun, nu aștepta ca nimeni să-ți rezolve absolut nimic. Aici e atitudinea ta care trebuie să fie una bătăioasă. Cu cât stăm și... Atenție, aici sunt mai multe variante. Aș spune că sunt variante multiple. De ce? Pentru unii dintre voi, de-aia spun, luați mesajele care rezonează cu situația în care voi vă aflați. Pentru unii dintre voi, unii dintre voi stați și așteptați, învăluiți așa în lumea spirituală, ori sunteți căutători de răspunsuri în lumea spirituală, însă 7 de monede pe lângă asta și a aștepta este o carte de investiție. Această persoană nu așteaptă să-i cadă fructele din copac dacă el nu a făcut o muncă, dacă el nu a plantat niște semințe, dacă acele semințe nu au, nu au răsărit, dacă nu au dat un copac sau un fruct sau nu contează, un cartof. Da? Această persoană nu stă degeaba. Această persoană a îngrijit acel sol, în primul rând a pregătit solul, terenul, a pregătit semințele, le-a udat le-a îngrijit și atunci acum e, hai să zicem, în măsură să aștepte să vadă rezultatele. În această primă variantă, dacă tu ai făcut toate aceste lucruri, ținând cont de faptul că avem prezența Marii Preotese aici, în ceea ce privește lumea spirituală, ai muncit cu tine, ai făcut investiții, poate unii dintre voi cursuri, habar n-am, nu contează, oricare dintre noi am făcut ceva, pur și simplu am citit. Marea Preoteasă are cartea în mână, nu neapărat trebuie să faci cursuri. Pentru ce ai investit? Pentru ce ai făcut investiții? Pentru a trăi echilibrat. Dacă ați făcut această muncă, în jos pălăria, dragii mei, totul este pozitiv, ești mult mai bătăios, vei putea să treci peste orice obstacol îți aduce viața, să zicem. Însă cei care stau și așteaptă ca altcineva sau ca viața sau ca universul, da, lumea spirituală să-i rezolve, să se așeze în conformitate cu așteptările lor, mare atenție aici, e o mare capcană, încercați să descoperiți în ce zonă vă aflați, da? În prima sau în a doua variantă. Pentru că aici ți se cere ție atitudine. Situația are nevoie de mână de fier, cumva. Are nevoie de atitudine, are nevoie de defensivă, are nevoie de curaj să rezolvi, domne. Doar așa am de câștigat sau doar așa voi avea de câștigat. Nu voi avea de câștigat dacă pur și simplu stau
pică pară mălăiață, Doamne ajută-mă, dar eu nu fac nimic. Cam asta este cumva, îmi vine să spun, cea a doua variantă. Așadar, în mintea ta e nevoie să se mai așeze, sau în mintea unora dintre voi, e nevoie să se mai așeze niște informații. Este nevoie de studiu, poate unii dintre voi trebuie neapărat să investiți în voi înșivă, ca să vă studiați sau să vă autostudiați, de ce nu, dacă nu ați făcut-o, din punct de vedere al spiritului. Acum nu mai implicăm lumea spirituală, ci pur și simplu a spiritului, pentru că suntem în afară de corp, nu suntem doar materie, suntem și spirit. Caută ce ai de învățat în legătură cu propria ta persoană, cu propria ta viziune. Aici poate fi vorba despre anumite persoane care au, din această zodie, care au o viziune spirituală sau o viziune din punct de vedere al spiritului propriu foarte înaltă, însă nu fac nimic cu ea, doar stau și pierd timpul, stau degeaba. Poate să fie și asta. Aici e ca și cum, hai odată vărsătorule, începe, pune-te la drum, pentru că aici e de succes sau e cu succes situația. Poate că, de ce nu? La fel ca la balanță, cum am zis, pentru că această carte reprezintă o probă, proba trezirii. Poate unii dintre voi sunteți într-o lună de probă în care, hai să zicem, veți fi scoși la tablă să vadă, universul să vadă cât de mult investiți în voi, cât de mult încercați să vă schimbați mentalitatea, cât de mult încercați să... cât de mult stați degeaba pierzând timpul sau cât de mult așteptați ca altcineva să vă rezolve anumite situații sau cât de mult investiți în voi. Este despre asta, dacă vorbim despre o probă. În subconștient, ia uite, avem 10 de spade. Aici se clarifică foarte bine pentru unii dintre voi, 10 de spade pentru cei din, hai să zicem, din varianta mai puțin pozitivă, da? Pentru cei care așteaptă ca altcineva sau altceva să le rezolve problemele. Aici avem un 10 de spade care ne arată că în subconștient s-a instalat acea atitudine de victimă și aoleu și aoleu și haoleu, da? Avem 3 de monede. Pentru cei care nu știu să lucreze în echipă, dragii mei, este momentul să își dea seama de această problemă pe care o au, și regina de spade și foarte multă critică. Ce înseamnă să știi să muncești în echipă? Înseamnă că în momentul în care ești parte sau ai o colaborare sau faci parte dintr-un grup de persoane, indiferent că sunt prieteni, colegi de muncă, partenerul de viață, că e tot o colaborare. În momentul în care, cum am spus, dacă nu știi să lucrezi în echipă, observă-te dacă ai această problemă. De ce? Pentru că aici victima numărul 1 întotdeauna ești tu. Sau cel puțin s-a întipărit în minte. Da? Nu mai îmi trebuie să mai colaborez cu nimeni pentru că mereu am suferit. Asta este realitatea ta, asta este ceea ce tu spui despre tine, despre viață, despre celelalte persoane din jurul tău. Nu este pentru toată lumea, dragii mei. Dacă nu vă regăsiți, nu aruncați cu pietre, da? Atitudinea noastră inconștientă sau, comportamentul nostru inconștient iese întotdeauna la suprafață în grupuri de persoane. Atitudinea noastră este critică, atitudinea noastră este înțepătoare sau țepoasă, atitudinea noastră este cum eu am fost, nu știu, rănit, trădat. Tai macaroana oricui. Sunt foarte critică cu această
acest gen de trădare nu mai accept în viața mea trădare. Ok, de acord cu voi. Nimeni nu vrea să fie trădat, nimeni nu vrea să fie înconjurat, da? Înconjurat de persoane care să le facă rău, însă în această viață, dacă nu am suferit, nu am fi capabil să învățăm nimic. Da? Nu. Am fi toți niște roboți care, sau nu știu, zâmbitori la soare sau de ce nu? Hai să mergem și în extrema cealaltă, narcisici, da? Toți o apă și un pământ. Și ideea este că nu ai cum să eviți suferința. Nu tu, toți, niciunul dintre noi nu putem să evităm suferința. Însă nu trebuie să uităm că suntem oameni și în grupurile cu care avem un nucleu într-un fel sau altul sau avem contact, trebuie să știm să fim oameni. Nu trebuie să îi luăm și să îi catalogăm ca fiind toți o apă și un pământ sau chestii de genul. Pentru cei din a doua variantă, cea mai pozitivă, cei care poate au făcut aici o muncă, ce s-a întâmplat în trecutul tău, aici vedem foarte multă suferință, vedem foarte multă trădare, vedem foarte multă, nu știu, această, hai să o numim traumă, da? Foarte multe traume sau mai multe sau mai puține, nu contează. Însă, unii dintre voi, dacă ați făcut această muncă despre care vorbeam mai devreme, pentru că e varianta pe pozitiv, da? Unii dintre voi vedem cum ați reușit să vă detașați complet, de acel, nu știu dacă neapărat de acel trecut sau acele traume, însă pur și simplu nu vă mai lăsați influențați de acele traume sau de acele persoane. Faptul că am zis că aici vorbim despre partea subconștientă și partea subconștientă este marcată de suferință, te poate, sau mă rog, vă poate face pe unii dintre voi să fiți mult mai acezi, mult mai nu mai îmi trebuie să te ascult, da, atitudine de genul ăsta defensivă și nu știu dacă neapărat vorbim despre un scop anume, ci pur și simplu din cauza suferinței ați devenit foarte, poate, selectivi. Unii dintre voi, și e foarte bine să fii selectiv în momentul în care, dar nu simt că e un genul de selectivitate în care să nu mai vrei suferință. Este acea deschidere în care, da, domne, eu îmi selectez persoanele cu care intru în contact, le dau, vine să zic, prezumția de nevinovăție până când îmi demonstrează că nu merită încrederea mea, însă până atunci eu rămân fermă pe poziție, da? Aici sunt o persoană cu capul pe umeri, sunt o persoană foarte rațională, nu am, da, vărsătorul este o persoană rațională, el calculează foarte repede, el vede viitor, el știe dacă o persoană poate sau nu să îi fie poate sau nu să aibă încredere în anumite persoane, da? El știe, din, nu știu, instinctiv s-a născut așa vărsătorul. Problema este la cei din a doua variantă care au așteptări să coboare Fecioara Maria și să le rezolve problemele și nu iau atitudine și nu iau taurul de coarne ca să-și rezolve propriile și să-și pună un obiectiv clar. Obiectivul este
ar trebui să fie, după cum arată situația, obiectivul ar trebui să fie fericirea, ar trebui să fie eliberarea, ar trebui să fie rezolvarea, da? Și vine la pachet cu curaj. Cam asta este ideea. Hai să vedem în trecut. 9 de bâte. 9 de bâte e cartea celui care suflă în iaurt. E cartea celui care a suferit foarte tare, într-adevăr, vedem aici suferință, a fost dezamăgit, nu mai are încredere, însă în ultima perioadă ai cam stat așa, hai să spunem, în cugetare, dacă vrei. Mi iese cuvântul cugetare. Poate că ai fost foarte atent sau ai încercat, sau poate pur și simplu te-ai gândit foarte tare la tot ce s-a întâmplat în ultima perioadă în viața ta. La cât de mult, poate de ce nu le-ai dat voie altora să te facă să suferi, la cât de mult autocontrol ai avut să nu sări la gât, la cât de multe sechele ți-au lăsat anumite persoane, anumite traume, evenimente, mă rog, ai evaluat și ai evaluat în ultima perioadă. Într-adevăr, ai fost mult mai pe defensivă, mult mai, hai să zicem așa, reticent, mult mai neîncrezător, însă faptul că ți-ai luat timpul sau ți-ai dat timpul necesar pentru a rumega, pentru a... Dacă nu ai făcut acest proces, fă-l, pentru că e benefic pentru tine. Vedem că reușește să te ilumineze într-un fel sau altul, da? Dacă faci acest proces. Cât de greu a fost, pune totul pe o hârtie, da? Evaluează din toate punctele de vedere, ca să poți să, pentru că aici vedem putere, aici vedem că unii dintre voi, chiar dacă este cartea puterii, inclusiv 9 de bâte, pentru că este acel soldat rănit care și-a luptat luptele și a reușit să iasă învingător. Așa, șontăc, a ajuns înapoi sau e pe cale să ajungă acasă. Chiar dacă mai are, cum se numește, coșmaruri, da? Hai să ne imaginăm soldații care vin de la război săraci și supraviețuiesc, aceeași imagine este și aici. Chiar dacă a fost urât, ai supraviețuit, ești un supraviețuitor aici. Fă acest proces de a înțelege că ai reușit să supraviețuiești și indiferent cât de multe sechele ai și coșmaruri care probabil încă te trezesc noaptea din somn, dacă tu le întorci pe toate părțile, vei descoperi cât de multă putere personală de fapt sau cât de puternic te-a făcut toate acele evenimente, te-au făcut toate acele lupte pe care, cu viața, cu, mă rog, fiecare cu luptele lui, da? Cu traumele lui. De-aia spun, cine n-a făcut acest proces, faceți-l, dragii mei, scoateți-vă o foaie de hârtie sau un caiet întreg, nu contează, scrieți-vă povestea vieții voastre. Și dacă vreți, lăsați acolo la, cum se zice, la copt, da? La incubator și citiți-o după câteva luni de zile să vedeți dacă înțelegeți altfel povestea vieții voastre. Foarte interesante mesajele, cum vin. În viitor, următoarele 3 luni, avem caleașca care se repetă din nou. O avem aici în inima etalării și continuăm în următoarele 3 luni cu, ca și cum se spune, obiective clare, dragă vărsător. Luptă să-ți împlinești acele obiective. Chiar dacă nu știu, va dura 3 luni de zile, acest zvâc, este un început, da? Un început de voință, un început de curaj, un început de tupeu. Da, poate nu sună logic și nu sună, hai să numim așa, corect gramatical, da? Se înțelege. Avem cavalerul de bâte, din nou, un alt cavaler de foarte multă acțiune. Și eremitul. Ok, eremitul vrea să ne spună că, dragii mei, tot procesul sau toată alergătura sau tot curajul la care ești îndemnat, tot tupeul la care ești îndemnat, trebuie, hai să spunem așa,
activat, însă ținut în frâu în același timp. Aici am foarte multă energie de potență, foarte multă energie de viteză și dacă a apărut eremitul e ca și cum nu fugi, că nu este o cursă de 100 de metri, da? Nu e o cursă de viteză. E o cursă de echilibru, e o cursă de câștig, e o cursă de succes care să-ți arate un succes, însă trebuie să ajungi în echilibru acolo. Când avem această combinație de cărți, vorbim despre acel alergător de 100 de metri în care în 3 secunde a ajuns la 100 de metri, da? E foarte mare viteză aici. Eremitul vine cu mesajul introspecției interioare și cu mesajul înțelepciunii. Ca să ajungem la succes, indiferent că aici vorbim despre acum începe procesul, acum începe, nu știu, să dăm primul bici la cal, da? Începem cu un cal aici, da? Acum dăm primul beat. Acel beat trebuie să fie constant în primele 3 luni de zile. Nu trebuie să se sară peste. Nu trebuie să se sară calul cu prea mare viteză. De-aia vorbim despre energia eremitului care vine și spune fie înțelept, fie echilibrat și nu te opri din mers. Însă nici nu te opri, nici nu sta pe loc, nici nu încerca să cercetezi prea mult, nici nu încerca să te duci prea impulsiv. De-aia vorbim despre echilibru, echilibru, echilibru. În primul rând, echilibrul vine în mintea noastră. De ce spun asta? Sau lucrurile le echilibrăm în mintea noastră sau în capul nostru. Cartea Caleașcă este o carte de echilibru pentru că aici avem acest prinț sau, nu știu, soldat, luptător, numește-l cum vrei, care iese din acest oraș, în spatele lui părăsește, el pare că este de viță nobilă, da? Părăsește orașul natal sau o locație cel puțin, conducând acești 2 cai, alb și negru, yin și yang, despre asta vorbim, da? Echilibru. Fără să atingă, nu are hățuri. În această imagine nu avem hățuri, în această imagine nu avem hățuri, da? Nu există hățuri la cai. Această persoană conduce această caleașcă cu propria putere mentală. Știe când să, prin telepatie, nu contează cum o face, știe să conducă acei cai, să nu tragă unul mai în hăiți și unul mai în cea, știe care e viteza potrivită doar cu puterea minții. De-aia vorbim despre echilibru mental și înțelepciune în acțiunile noastre. Următoarele, începând cu luna februarie, 3 luni de acum înainte, dragi vărsători, despre asta este vorba în ceea ce vă privește. Indiferent care trebuie să fie acțiunile voastre, nu este pe repede înainte, este pe a ști. Din nou, și aici se repetă mesajul, acum mi s-a revelat același mesaj. Când știm să așteptăm momentul oportun prin, hai să spunem, intuiția noastră, prin înțelepciunea de care dăm dovadă, atunci lucrurile vor da roade sau acțiunile noastre vor da roade. Insist, nici să stăm să așteptăm pică-pară mălăiață, dar nici să alergăm să dăm cu capul în gard, neapărat un echilibru. Foarte repetitiv aici mesajul. Provocarea. Rege de cupe.
Ca provocare, regele de cupe poate să vorbească despre, pentru unii dintre voi, despre terapie, pentru alții dintre voi despre, sunteți provocați din punct de vedere emoțional, să vă rezolvați problemele legate de, nu știu, de suflet, da? Aici, vorbind despre traume, putem să vorbim despre rezolvă-ți problemele care au legătură cu partea sentimentală. De-aia vorbim despre terapie când vorbim despre regele de cupe. El este reprezentantul psihologului în tarot, da. Avem luna. Trecutul ne va bântui toată viața noastră, dragi. Noi suntem trecutul nostru. Dacă suntem vii, aducem un trecut în noi. Fiecare dintre noi avem un trecut. Ce facem cu el? Îl negăm în totalitate? Luptăm împotriva lui? Nu vrem să acceptăm acel trecut? Cu ce ne face? Da? Cu ce ne face mai... Cu ce te satisface să ștergi trecutul? Nu șterge, că nu ai de ce să-l ștergi. Ești provocat să accepti acel trecut, ești provocat să îl... sau să accepti anumite lucruri din trecut. Luna, din nou, vorbim despre traume, vorbim despre foarte multe frici, vorbim despre foarte multe lucruri pe care le-am reprimat, vorbim despre poate și de la tată sau de la o figură care trebuia să fie figura unui protector. Poate că vorbim despre acele traume despre care vorbim, indiferent care sunt ele, da? Indiferent. Vorbim despre secrete, ca și cum nu vreau să se știe ce am eu în suflet sau nu vreau să se știe ce viață am dus eu sau nu vreau să se știe, dar nu e despre a mă duce și a pune, nu știu, vin și vorbesc în fața voastră, ia uite mă ce mi s-a întâmplat mie, ce viață am avut, ce victimă am fost, ce vai, da, ok, o faci odată, până când o faci? Nu, odată și atât, da? Pentru că aici este despre a te repune pe picioare. Aici e ca și cum se spune, ești provocat din punct de vedere emoțional să scoți sau să accepti, hai să spunem să scoți din tine tot ceea ce tu ai reprimat, inclusiv din copilărie până în momentul de față, nu contează câți ani ai, ca să te poți simți bine cu tine. Este un soi de terapie, dacă vrei terapie prin scris, poftim, pui pe hârtie, cum am zis, acest trecut despre care vorbeam. Vorbim despre a nu nega, a nu mai ascunde sub preș anumite lucruri care probabil ceea ce fac este că te sufocă și te țin în zonă de frică, în loc să te ajute să te simți bine cu tine și să-i dai un sens acelui trecut, îmi vine să zic. Poate avea legătură cu frica, cu dependența emoțională, poate avea legătură cu relațiile, nu mai am încredere în bărbați, nu mai am încredere în femei sau nu mai am încredere în relație. Deci poate să fie orice, eu nu am de unde să știu ce e, eu doar dau niște tipsuri ca să puteți voi să, nu știu, să captați mesajele, să ziceți, da mă, asta e, da? Cam despre asta vorbim. Surpriza. Pajul de bâte. Pașii de bâte, în primul și în primul rând, sunt mesageri. În al doilea rând sunt, hai să spunem, experimentatori, dacă vreți, da? Regină de bâte. Și ia uite 6 de cupe din nou. Eu cred că pentru unii dintre voi vor exista anumite discuții, mesaje, nu știu cum, da, convorbiri, îmi vine să spun. Începând cu luna februarie, aș spune februarie, martie, aprilie,
pentru vărsători este o perioadă de creștere, nu luptând împotriva a ceea ce a fost, ca și cum nemai luptând împotriva a ceea ce a fost, acceptând ceea ce a fost, împăcându-mă într-un fel sau altul, pentru că și cartea Judecata, ca energia ta, poate vorbi despre mă împac cu tot ceea ce a fost în viața mea, cu toate evenimentele care au fost, pentru că aici poate să ne vorbească de un nou început în ceea ce te privește. Un nou început în care se vede această creștere. Foarte talmeș-balmeș vin acum mesajele. Nu are o continuitate această etalare. Mesajele sunt mixte, poate că unii dintre voi veți găsi un mesaj, alții două, alții trei, alții niciunul, dar pare că este o perioadă de trezire, e o perioadă de transformare, e o perioadă de acceptare, e o perioadă de a acumula informații, este o perioadă de a înfrunta, nu a înfrunta, a mă umple de curaj, este o perioadă în care trebuie să învăț să rămân pe drumul meu într-un mod echilibrat, trebuie să fiu înțelept, trebuie să investesc în mine, trebuie să nu stau să pierd timpul, dar nici să alerg foarte tare. Deci aici, dragii mei, un soi de, vine să spun, un soi de nu știu de ce îmi vine mesajul, sau cel puțin asta simt, purificare. Nu avem cartea moartea, însă cu luna și cu aici, cu tot ce înseamnă cupele astea, mie vine să spun că poate fi o foarte bună perioadă de purificare pentru unii dintre voi. Nu neapărat de vindecare, atenție, avem soarele aici care ne poate spune că poate avea loc un soi de vindecare, însă nu neapărat că ajungem până la vindecare totală, dar vorbim despre faptul că cel puțin nu mai ascundem nimic sub preș, nu ne mai lăsăm sufocați cu nimic ce a fost în trecutul nostru. Mi se pare terapeutic că mesajele sunt mixte și sar cumva, îmi vine să spun, eu încerc să le leg între ele, însă pare că sar la un moment dat din context, însă, na. Avem 6 de spade ca concluzie. Concluzia vrea să spună că 6 de spade vrea să spună de fapt că vorbim despre a ajunge la liman sau cel puțin a vedea în orizont un nou tărâm, da? E tot o carte de acțiune, este o carte de plecare, nu neapărat o plecare fizică, este vorba despre, ok, aștept, hai să spunem, momentul oportun sau este momentul oportun acum ca acest proces să se facă, ca să încep să văd că încet mă îndrept sau am toate șansele să mă îndrept la liniște și pace. Și 6 de spade este tot o carte a traumelor, aceste spade se află în această barcă. Traumele le vom lua întotdeauna cu noi, așa cum am spus, fiecare dintre noi avem un trecut, nu putem să-l negăm, trebuie doar să îl evaluăm, că de-aia vorbeam aici despre evaluare, trebuie doar să-l evaluăm ca să tragem concluzia și să vedem că de fapt suntem extrem de puternici și nu doar trebuie să stăm să suflăm în iaurt. Avem 2 de spade. Ok. Unii dintre voi tot, wow, uite că a sărit moartea. Unii dintre voi tot nu. Acum, poate că nu sunteți pregătiți, nu neapărat că nu vreți. Cu toate că 2 de spade este o carte a refuzului. Noi suntem cei care refuzăm. Poate că este inconștient refuzul. Unora dintre voi vi se arată luminița de la capătul tunelului. Unora dintre voi vi se arată drumul către o transformare, drumul către
o schimbare radicală în viața voastră, vi se arată drumul către acel proces de a trece prin toate traumele, dar nu legat la ochi, atenție, să nu se refuze niciun soi de traumă, dacă pretindem să ajungem să devenim din nou, hai să zicem, sau mă rog, să ne transformăm sau să se schimbe radical ceva în viața noastră. Nu este neapărat despre hai să luăm toate traumele și nu, doar în cazul în care aici, unii dintre voi știți, cu cine mai aveți, dragii mei, cu cine mai aveți, că aici pe parte subconștientă se vede, băi, mai am niște bube în cap cu 3 persoane, nu știu, da? Nu le-am uitat eu pe astea și nu o să le uit eu niciodată pe astea cât de mult rău mi-au făcut. Toată această ranchiună și toată această, nu știu, atitudine, da? De neiertat, că nu e vorba de a ierta persoanele care ți-au făcut rău, ce pur și simplu este vorba de a te elibera de ele, de a te detașa de povestea respectivă. Acolo, intră în povestea asta, cei care aveți această situație, da? Intrați în acele tragedii și trădări de care ați avut parte în legătură cu persoanele astea, fie ele cine or fi, și tăiați firul în 7 când e vorba despre ele, nu refuzați absolut nimic, dar nu refuzați să vedeți nu doar partea zbuciumată din acele traume sau din acele atitudini ale acelor persoane care ți-au făcut rău, ci și în urma acelor evenimente cine ești tu în momentul de față trecând prin acele evenimente. Dacă nu ai fi trecut prin acele evenimente, nu erai cine ești în ziua de azi. Poate unii o să ziceți, da, sunt un traumat sau o traumată. Pe bune? Nu ești doar traumă. Ești un soldat rănit care viața nu l-a învins, dragă vărsător. N-a putut să te învingă nimeni. De ce? De ce să nu vrei să vezi aceste lucruri? De ce să nu vrei să te vezi ca pe pasărea Phoenix care renaște din propria cenușă? De ce vrei să rămâi doar aici? Asta este esența, îmi vine să spun, a acestei talări. Pentru că această talare arată trezire, această talare cere curaj, atitudine, eliberare, înțelepciune, intuiție, investiție. Nu cere să stau să aștept să-mi schimbe altcineva ceva în viața mea. Eu trebuie să depun eforturile. De-aia spun că e un soi de proces pentru unii dintre voi, proces de a ajunge la lumină, deschizându-mă, acceptând ce trebuie să moară în mine, ce trebuie să rămână în mine, ce trebuie să moară în jurul meu, metaforic vorbind, da? Trebuie să scap de niște persoane, scap de persoane. Am nevoie să scap de năravurile mele, că și eu am bube în cap, toți avem bube în cap, da? Trebuie să scap de ele. Cu cât mai mult refuz să intru mai adânc și mai adânc și mai adânc, pentru că moartea este o carte de un proces de obscuritate sau procesul de obscuritate în care tu trebuie să intri, în care fiecare dintre noi trebuie să intrăm la un moment dat, da? Și știu că nu e ușor, dragii mei, credeți-mă pe cuvânt, este
ceea ce simțim ca moarte pe interior. Este ceea ce ne este frică cel mai mult să vedem, pentru că e despre noi întotdeauna. Însă, acest proces ne duce la liniște, pace și depășirea și acceptarea tuturor acelor evenimente și traume. Punct, nimic altceva. Mulți dintre voi sunteți invitați. Sunteți invitați să luptați ca să vă îndepliniți acest obiectiv al vindecării, eliberării și, bineînțeles, să se producă lucruri frumoase în viața voastră. Soarele vine cu succes, cu fericire. Caleașca și ea vine la fel, cu succes și cu obiectivele îndeplinite. Așa că, dragii mei, cam asta e ceea ce vedem. Nu mai am altceva pentru voi. Sper că nu a fost atât de bulibășită pe cât mi s-a părut mie talarea, însă poate ați reușit să rămâneți cu mesajele de care aveați nevoie. O pupăcesc. Ne vedem data viitoare.